Salut, sunt și bine v-am Doamne, Lola, fix acum te-ai apucat când făceam intro-ul. Deci, salut, și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. O să încerc să-mi facă și un fel de program de postat, pentru că, na. Deci, astăzi revenim cu un nou episod în Brookhaven, da? Și s-a făcut un update nou. Doamne, deci sunt foarte fericită că s-a făcut update. Deci văd casa aia și s-a schimbat ceva. Și sunt curioasă să văd dacă s-a... E server de română, că e posibil să mai fie încercător pe aici. Așa, și s-a făcut ceva, Doamne, deci sunt foarte fericită. Și cred că vă întrebați de ce arăt așa. Ei bine, data trecută, ultima dată când am intrat pe Brookhaven, m-am făcut un clip pentru TikTok și dacă nu mă urmăriți pe TikTok, stai un pic, deci dacă asta, deci, zi, da, pentru TikTok și dacă nu mă urmăriți pe TikTok și pe Instagram, vă invit să mă urmăriți, căutați acolo Steluța Magică și mă găsiți. Bine, Steluța pare jos magică, ok? Cazul. Ok, deci acum hai să începem să vedem ce este ca un update. Știu că a mai fost un update ceva cu mașini. Am făcut un episod, dar nu prea mi-a plăcut cum a ieșit și după n-am mai avut timp să fac altul. Nu mă judecați, ați înțeles? Bă, Lola, gata! Gata! Gata, hamsterul, Dumnezeu! Bă! Deci mi-a dat o reset character. Ok, hai să începem. Ne uităm la mașini să vedem dacă s-a adăugat o mașină nouă. Aparent ăsta student. Oh my god, s-a făcut. Oh, stai că e faină treaba. Ok, low of feet. Stai, ce? Ok, nu. Deci, încă avem clubul. Bă, vreau să deschid ușa. La club nu s-a schimbat nimic. Haide, mă. Vai de viața mea, ce frumos. Modeling Agency. Oh my god. Bă, nu prea știu, nu înțeleg ce e cu ăsta, chiar n-am înțeles. Da, nu știu. Ok. Nu prea am înțeles care-i treaba, dar na. Acum vreau să mergem acolo, neapărat. Mașina mea a rămas acolo. Stai, să vedem cum dispare. Hei, a dispărut. Ok, o să merg pe jos, nu știu de ce, dar... Și a venit momentul... Town Hell. Ok, o să mă uit după pe Google să văd ce înseamnă astea. Deci avem... E mall! Bă, ăsta-i mall. Deci dacă... Bă, ăsta-i mall. Sau nu-i mall? Dar paria mall. Ia, paranormal. Dar nu-i mall. Dar arată mall. Bă, deci dacă îmi spui că asta-i noua poliție, dacă îmi spui că asta-i noua secție de poliție... Ba nu, era acolo secția de poliție. Ok, ciudat. Ok, nu înțeleg. Cum? M-a speriat Piggy. Aici un fel de... M-am prins ce e asta, un fel de... Bă. Uite, băi. Așa. Dar nu Nu! Bă, dar asta-i... Oh, pardon. Deci ăsta cred că e un fel de casa primarului, dacă nu mă înșel. Ok. Oare ce vrea mă copilul ăsta de la mine? Ce vrea copilul ăsta de la mine? Nu înțeleg. Ok. Deci, momentan asta s-a făcut. Uai.
foarte fain. Ia să dă ia, mergem la o casă, să vedem dacă sau... Da, nu, că dacă era casă nouă, toată lumea avea casa respectivă, dacă mă înțelegeți, cred că mă înțelegeți. Și acum o să-mi iau... Ok? Și o să vedem, Doamne, sper că s-a făcut ceva acolo. Te rog, te rog, te rog, te rog. Ăștia își bat joc. Ăștia își bat joc de mine. Bă, de ce? Nu, de ce? Nu-i nimic, n-am făcut nimica. De ce? Și ca să nu mai fim supărați, cel puțin eu, că nu-i nimic acolo, o să ne uităm aici și avem Doctor Pâine. Cel puțin așa se citește în română, e pâine, ok? E pâine. Și asta e update-ul. Asta e. Serios. Bine, totuși e ceva. Trebuie să recunosc, da? Parcă au stricat chestia de la farmecul de la Mr. Brookhaven, biroul primarului. Stai că nu venea cuvântul primar în minte. Și acum mi-a venit. Ok. Da, Lola, mai ușor. Ok. Și acum mergem să vedem dacă mai este secretul aici, pentru că sunt 6 selfies că... Da, mai este ei, ura. Aolo. Ok, fain secretul. Dar nu înțeleg de ce mă urmăresc. Nu înțeleg. De ce? Băi, acum am văzut. Bă, what? Deci, acum va fi un... Stai. Doamne... Doamne... Cred că s-a... Adică mă urmăresc cu oameni mici. Ok, dar unde oare au pus aia de pompieri? Secția de pompieri sau cum s-o numi? Unde au pus-o pe aia? Unde? Nu mai există pompieri? Ia, măcar mai există mașină de pompieri, da. Dar de ce nu... Aici sunt certuri, da? Dar unde e secția de pompieri? Că nu mai îi. Sau mai îi. Mai îi, pardon. Au dat-o mai încolo. Ok. Frumos update-ul. Ia, mergem și în curtea din spate, dacă are. Aparent n-are. Dar mai trecem o dată prin mall-ul ăsta sau ce-o fi. Că n-am înțeles care-i faza. Deci. Îmi trimit oamenii mesaje. Doamne, așa deci. Distrubent reported din Landerumel. N-am înțeles nimic. Ce e asta? S-au adăugat obiecte noi. Ia ce asta. Deci avem tichet. Chestia asta, nu știu ce e, habar n-am. Cred că m-a speriat. Deci avem Brookhaven. Brookhaven Drive. E ceva cu permis de conducere. Nu știu, habar n-am. Ok, mai băga chestia asta care habar n-am ce... Nu știu cum se numește, habar n-am. Și în care nouă ceva? Nu. Bă, dar de ce n-a spus nimeni că-i deschis? E bine, frate, adică eu... Deci mie nu-mi spun oamenii că e deschis să iei ieftin cu bani. De ce? Ok. Stella, calmează-te.
Ok, dar nu înțeleg, deci... Habar n-am. Nu știu, dacă știți ce ai cu toate chestiile astea, scrieți-mi pe Instagram și eu vă răspund. Vot New Maio. Bă, dar de ce nu mă... Votați? Nu m-a votat pe mine. Ce frumos. Ok. M-a votat pe mine. Sunt nou președinte, să fie clar. Deci, da. Acum... Ui, Doamne, ce s-a întâmplat aceea? Ok. Acum ne luăm mașina asta frumoasă. Ok. Și ne punem o culoare frumoasă, adică turcoa. Mis a băguit sau... Cum ziceți? Băguit sau băguit? Nu știu, depinde, la mine depinde cum apuc. Ok. Și acum sunt foarte fericită pentru că nu o să stau, cred că vreo 5 minute să dă acest clip. Pentru că n-am pus pauză deloc. Ai, Doamne, Stila, de ce inteligentă ești. Ok, deci, dacă v-a plăcut acest episod, să nu uitați să dați like, să vă abonați și să dați like dacă v-a plăcut clipul, să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o. Dacă vă place de mine, o să nu vă abonați. Ok? Să ne strângem mai repede 50 de iepurași. Mai sunt 2 iepurași și ne strângem 50 de iepurași. Doamne! Poate anul ăsta ajunge la 100 de iepurași. Uai, ce tare ar fi. Așa, deci, unde rămăsesem, abonați-vă. Așa, dați un mic share prietenilor voștri pentru a vedea și ei episoadele. Da? Deci și like dacă vor. Și dacă le place de mine, să se aboneze și ei, adică să devină și ei un iepuraș de-al meu. Ok? Și să apăsați pe clopoțel pentru a primi de fiecare dată notificare când postez un nou episod. Și să nu uitați să mă căutați pe TikTok și pe Instagram, Steluța Magică, Steluța _magică. Și hai mai repede pe TikTok să ne strângem 1000 de iepurași. Uai, dar nu înțeleg cum pe TikTok suntem... Am făcut astăzi 700 de iepurași pe TikTok. Și pe Instagram mai puțin, pentru că pe Instagram nu prea sunt activă și știți că pe Instagram se fac mai greu urmăritori. Ok, deci hai să mă căutați și pe TikTok și pe Instagram, pe TikTok, am zis, na. Mai vorbim și pe acolo, na. Ok, ai postat și acolo cu Brookhaven, cu Roblox, astea. Pe Instagram mai mult poze, na. Ok, și deci pe Instagram mai vorbim, mai vorbim, ca să zic așa. Da, ce să zic. Și pe Instagram mai am un cont de mai am un cont care se numește Brookhaven cu mine, unde postez doar cu Brookhaven și e Brookhaven _ cu _ mine. Cred că așa, nu? Ok, și dacă mă găsiți acolo doar eu. Și pe asta. Și acum ce vreau să zic? Așa, să mă urmăriți acolo. Și chestia este că mai nou Lili și Lola și-au făcut și ele cont de Instagram. Pe Lili o găsiți Lili L-I-Y _ Lili Nebuna. Ok. Și pe Lola o găsiți nu, pe Lili o găsiți Lili cea nebună, ceva de genul. Și pe Lola Nebunica. Nu mai știu, ok? O să mă uit și o să scriu aici. Ok, bine, prașilor, deci cam ăsta a fost episodul. V-am zis ce să faceți. Eu am fost Ela, v-am pupat. Bye! Și să nu uitați de follow pe Instagram și pe TikTok. Și la Lili și la Lola. Bye!